Nu merit și eu un zâmbet? Să știi că stă mult mai bine când zâmbești. Așa. Cassandra? Știu, vrei să mă ajut să mă ridic, nu? Sau poate nu. Ia zi, ne-am întâlnit întâmplător la Brașov? Vrei să știi adevărul? Da, adevărul și numai adevărul. Nu știam că ai să fii aici. Maiar mi-a spus că te ocupi de un proiect și vei fi aici. Dar dacă ești o atât de bună prietenă cu Maier, de ce nu ți-a dat ție contractul? Tu tot mai crezi că mă interesezi doar profesional? Te subestimezi, dragule. Nu vreau decât să facem dragoste. Și sunt dispusă să nu ne mai vedem după aia. Nu vreau să intru în viața ta așa, pe nepregătit. Știu. Aștepți? Un minut? Dan? Dan? Hei! Dan! Ți-a fost frică, nenorocitule. Hai să mă plătești tu cu și de sat. Hai, niște. Numai iubirea, doar iubirea îți dă speranță să trăiești. Numai iubind și din iubire poți altora să dăruiești. Numai iubirea este viață, te cheamă într-un surdecou. Ajută-mă, te rog, să-mi dai puterea de a mai iubi din nou. Numai iubirea, doar iubirea îți dă speranță să trăiești. Numai iubind și din iubire poți altora să dăruiești. Numai iubirea este viață, te cheamă într-un surdecou. Ajută-mă, te rog, să-mi dai puterea de a mai iubi din nou. Manole! Manole! Eu sunt, da, Claudia, Ce-i tu asta, ești mă? Au spart casa, ce s-a întâmplat? Ce auzi? Ce faci, mă? Te fură hoții cu tot, mă? Ce faci, mă? Ce, mă? Te las pasnic aici, au spart casa, tu nu vezi ce-au furat? Au furat ceva? Doamne Dumnezeule, vine să nebunesc. Unde-i Camelia? Camele care? Fata vânzătoarea, unde e? Plec, ei zis să plece, nu mai știu unde e. Ce-au furat, mă? Nu știu, a furat ceva, vezi. Ai lăsat ușile deschise, da? Te-ai îmbătat ca un porc și ai lăsat ușile deschise, da? Nu știu ce. Adică invitație pentru hoți. Mă, tu ești o matur, mă, eu te las aici să păzești lucrurile și tu ce faci? Te mă, dă un telefon. Ca un porc! La cine să dau telefon? La poliție, da. Ca să vadă ce alcoolemia e în sânge, da? Doamne, nu știu. Doamne, că m-am săturat, Dumnezeule, m-am săturat, mi-e rău.
Aoleu, iar mă, nu știu. Uite, vin eu, las pe el să păzească în magazinul și uite ce găsesc. Nu Ți-au dat în cap ce-au făcut, zi? Nu mi-au dat în cap. Nu ți-au dat în cap. Nu știu. Cât ai băut? Nu știu. Cât ai băut? Uite că Iartă-mă, miroși dar până aici, nu știu ce s-a întâmplat. Nu știu, știu că mă doare capul. O, Manole, Doar ce aici. blestem pe capul meu. Ce blestem cu băutura asta ta. Iartă-mă, Claudia, dar ce-o fi furat ăștia? Nu te mă mai... Nu mai împinge, că stai toată masa. Uite, cheția cu pâine n-am mai mâncat. Ia. Ha, dacă n-am altceva în frigider, ce vrei să-ți dau să mănânci? Ia, și bune. Auzi, ce-ar fi dacă până vine sorta face rost de niște acte? Dar nu spui că vrei să mă iei de nevastă. Eu nu. Normal că nu. Stai, că n-am înțeles prea bine faza asta. Păi ce-i de înțeles? Cum adică nu? Adică nu, ce știu eu dacă mă mai iubesc sau nu? Nu te mai iubesc. Nu mă mai iubești? Nu. Știam eu, vezi? Băia deștept. Nu te mai iubesc pentru că... Stai că de murdar. Pentru că ești murdar. Draguriță. Tu m-ai murdărit. Pentru că ești flămând. Da. Mic și flămând. Pentru că ești urâțel. Și slab. Și urât. Hai mă, urât. Foarte urât. Bine, știam că sunt urât, e adevărat. Da, lasă că o să scăpați de mine. Mă caută ăștia. Dinamicul public numărul 1. Cel mai mare criminal din istorie. Păi ce te mai caută? Te-am prins eu suficient. Ce trebuie să te mai caute și ei? Da? Mă, da. Serios. Sinistru. Ce tot au cu tine? Că tu n-ai tras în Lupescu. Sau... Dacă te uita acum în oglindă. Ce? Ia, te gândești la ce mă gândesc eu? Yes! Oh, stai, scuză. Ce? Da, asta e adresa, da. Da, e bine. Da, am să iau un calmant, mulțumesc. La revedere. Cu reclamație la poliție? Așteaptă puțin și ai să vezi tu unde am făcut o reclamație. Poate, nu e bine să fie. Nu știu ce s-a întâmplat. Asta e. O, Doamne. Ștefănuț, nu pleacă. Nu-ți fac niciuna. Spune și mie, știi ceva de Bianca? Eu tocăiesc. Mersi. Biancu, ce faci tu, strângărița mea? Să știi că mi-era foarte dor de tine. Vreau să te rog ca pe viitor, dacă mai ai vreo sărbare școlară, să mă chemi și pe mine. Nu-mi dai și mie un pupic? Dumneata, cu ce ocazie pe aici? Aolă, doamna Marga, dar ce prietenoasă sunteți. Mai aveți puțin și mă Așa mâncați. sunt eu. Dar n-am voie să vin și eu să o văd pe Bianca, mi s-a făcut dor de ea. E Da? o problemă? Da. La școală pot să vin, că e loc public, acasă nu vă deranjez. I-am adus și un cadou lui Bianca. Bibișoru, ți-am adus niște brisbrisuri din astea, așa de păr, știi? Le pui, faci codițe, faci chestii așa, sunt la modă, se poartă. Mulțumesc. Știi, papi și Ada să se căsătorească sâmbătă viitoare. Iară se căsătoresc, mă rog, e o modă, spune. Da, chiar ar fi interesant să-mi spui și mie ce se mai întâmplă. E tot ok pe acasă? Dacă vrei o invitație, o să-ți fac una. A, pui o vorbă bună pentru mine, am înțeles. Exact. Da, și eu pot. Sunt convinsă, doamna Da. Marga. Mersi mult. Hai că nu vă mai țin. Bibișoru, mă bucur că te-am văzut, da? Să pupă papi din partea mea. Ați văzut, doamna Marga, că n-am mâncat pe nimeni? Poate că nu ți era foame. Mersi. La revedere, Plăcere. mama. Ai mințit extraordinar. Sunt mândră de tine. Hai acasă. Hai, Ștefănuț. Eu aștept pe Delia. Aștepți pe Delia? O așteptăm și noi pe Delia atunci. Bine. Da? Uite, stăm și noi și așteptăm pe Delia. Așa. Așa,
Azi pleci pe undeva? Ți-am zis că vreau să-mi găsesc de lucru în altă parte, tată. Aha. Mi-am stabilit deja niște interviuri și... Pe asta e bine. Parcă te-ai schimbat. Nu te mai închinzi în cochilia ta. Ți-am zis că nu mai am de gând să fug? Păi și cu Dan ce ai de gând? Ha? V-ați certat, v-ați despărțit, ce e? Păi văd că nu te mai caută. Tu le viți? Acum poți să-mi spui și mie ce se întâmplă? Sau e secret? Ha? Am luat o pauză. Aha. Așa se spune acum, pauză? O fi? Bine a zis cineva, istoria se repetă. N-ai o senzație de deja vu? Ați mai trecut prin asta odată, nu? Adică? Dar nu-ți amintești când era gelul aici, înainte de Crăciun? Mă întreb cum ți-ar fi fost dacă te măritai atunci cu gelul? Tata, hai să nu mai vorbim de gelul. E însurat, are viața lui, e pe alt continent. Așa. Hai să-l lăsăm în pace. Hai să nu mai vorbim. Bine, nu mai vorbim. Gata. La revedere. Pa. Pa. Alina, ce s-a întâmplat, mă? Nu se poate. Alina, ce s-a întâmplat? Unde ai tâmpit-o ăla de Victor? Victor! De ce, Doamne? Victor! Bai! Băi, Alina l-a omorât pe ăsta, ce ai făcut? De ce, Doamne, am făcut asta? De ce? Pistolache, te-ai speriată! De ce? Am făcut reconstituirea crimei! Dumnezeu mințile, ce-ai de râs aici? Dea! Băi, voi mă bateți joc de mine! Dar n-am avut pistol, trebuia să folosim ceva! Doamne, păzește-mă și apără-mă! Ați înnebunit de tot, mă? Ce să fumare, ce faceți? Mă speriați pe mine, da? Vă bate joc de mine, da? Vai de mine, ce grațios! Ketchup dulce, să știi că Ia, hai pican să-ți n-am arăt. găsit. Hai să-ți arăt ce tare. Vino încoace. Ia uite-te ce m-am speriat. Ha. Hai că ți-am făcut-o. Hai că ai furat-o. Ai furat-o rău. Alina, ți-a trebuit. Nu muri, te rog. Bravo, vă meritați un Vezi că mă murdărești. extraordinar. Hai că e plin. Da, mă, că a fost o glumă. Ce te foiești, mă, așa, dai sau nu? Păi ce să faci, frate, cu banii? Să-i dai pe droguri? Cine a zis, mă, ceva de droguri? Mă, nene, dar tu ce faci cu banii? Că eu asta nu înțeleg. Câștigăm amândoi la fel? Eu am bani, tu n-ai. Eu am niște datorii mai vechi. Da, la ce? La casino? La ce? Păi mersi. Păi nu se poate așa ceva. Ești acționar la firma asta și eu am un partener de afaceri drogaci care joacă la casino. Nu e ok. Păi și ce să faci, mă, să mă dai la o parte? Mi-e teamă că n-ai să poți, Dane. Pentru că vreau să-ți amintesc că suntem parteneri și avem un contract. Ce zis, mă? Ce zis, mă? Bobule, spart fața, băi! Spart fața, Luciane! Papi, ce vrei, mă, să faci? Să mă bați la buconet? Ia-mă una de pe mine. Ești afară câte un măr. Hai, mă, ieși afară, mă. Ștefănuț, vreau să spun ceva. Uite, eu am vorbit cu George, cu soțul meu, și el este de părere că ar fi bine să vii să stai la noi pentru o vreme. Ce zici? Cum adică să stea la voi o perioadă? Cum adică? Da,
doamna Marga. Ștefănuț, cred că nu mai poate să trăiască așa în continuare. E adevărat că multă lume le ajută, în special dumneavoastră, dar cred că e prea puțin. Eu nu cred. Eu îi vreau binele lui Ștefănuț, dar aș vrea să aibă o familie. Da, Ștefănuț, ce zici, încercăm? Tu nu trebuie să faci nimic. Înveți, mergi la școală și noi avem grijă de restul. Ce zici? Încercăm? Nu știu, am mai multe variante. Cum mai multe variante? Ce adică? Doamna Claudia mi-a promis că îmi dă niște bani ca să plec din oraș. Nu știu, poate mai bine. Cum adică să pleci din oraș? Unde să pleci din oraș? Vă mulțumim foarte mult că v-ați gândit la el, dar nu avem nevoie de ajutor. Vă mulțumim. Haideți, copii, hai acasă. Acasă. La revedere. Hello. Ce dragă, dormi? Alo? Alo? Dar ce-i mâinile de râs așa la mine? Ce dragă cu mine? Sunt foarte bine dispusă. Și tu ești foarte morocănos. Te-ai trezit cu fața la cerceau? Ce-ai, dragă? Ce s-a întâmplat? Ah, e grav? Ah, Am probleme cu Lucian. no, și eu. O căruță? Grave. Doamna mie cere bani, mă, nene, asta mă omoară. Exact prin această chestie am trecut și eu zilele trecute și nu numai. Nu este prima dezamăgire din partea lui, m-a nebunit. A ajuns să-mi fie frică de el, că mi-ia banii și pleacă. Vorba aia unui fi de cine, are o grămadă de acțiuni la firmă. Da, asta nu este o problemă gravă. Problemele tale personale, alea mă îngrijorează. Nu vrei să vorbim? Vorbim și de asta, cred că nebunesc, mă dau cu capul de pereți ăștia. Dane, nu te înțeleg. Eu când am venit aici te-am găsit îndrăgostit până peste urechi de Ana. Și acum ce faci? Apare din nou Andreea la maschin în peisaj? Păi, nu. Nu se poate așa. Eu o să iau atitudine. Și te provoc și te seduc. Și am terminat. Și ce te oprește? Văd că îți place să rească femeile în preajma ta. Da. Toate roiesc în afară de aia pe care îi iubesc cu adevărat. Ce gravă aia. Și asta e o problemă. Avem lavete, avem chestiile astea să strâng aici. Vrei o cafea? Ce faci, mă, unde ești? Ce faci aici? Cum am venit prin baie? Dar știu că m-a căutat poliția. Vor să mă confrunte cu Lupescu la ora 3. Dai seama că o să fie un super show. Strige la Sasino, puneți mâna pe el, omorâți-l. În cazul ăsta nu-mi rămâne decât să mă dau prins. Bine. Asta e. Am o singură rugăminte, să ai grijă de Alina și să-mi aduci un bloc de desen. Păi, nene, ce ți se pare ție atât de amuzant? Că nu înțeleg. Bine că n-a aflat mama că e la Câmpina sau nu știu pe unde. O rezolv eu într-un fel sau un altul. Hai, pa. Ce mai? Da. Eu Tu? am puțină treabă. Așa. Tu va trebui să stai... Stai așa. Bună ziua. Ce mai aveți pe aici? Hă? Ăsta cât e? Fetița, asta ți-ți amintească de mine. I love you. I love you. Eu trebuie să plec un pic, că am puțină treabă. Am o singură rugăminte la tine. Vorbesc foarte serios acum. Trebuie să ai mare grijă să stai departe de Lupescu și de poliție, da? Normal. O să fii cu minte? Promit. Promiți? Da. Cross my heart and hope die? Yes. Pa. Pa. Vezi că sunt acolo copii, nu mai stai aici. Păi uite că Acolo, mi-am la făcut locul ăla de deja o joacă. prietenă. Ți-ai făcut o prietenă? Da. Cum o Poți să cheamă? dau eu ăsta, te rog? Nu știu, cum vrei.
Uite, îți place? Da. Da? Haideți să ne mai plimbăm puțin. Hai. Hei, bună, Dani. Deranjez? Nu durează foarte mult, doar 2 minute. Am venit să-mi cer scuze pentru ce s-a întâmplat. Știi, n-aș vrea să-ți faci o impresie greșită vis-a-vis de persoana mea. Nu trebuie să-ți cer scuze, e ok. Da, știi, a fost o slăbiciune de moment, n-am. Un bărbat ca tine face victime cu ușurință. Ceea ce nu înțelegi tu este că eu nu am vrut să fac victime. Nu, ceea ce nu înțeleg eu este că acum îmi vorbești pe tonul ăsta și sunt total pe din afară. Da, e dreptul meu să mă enervez? Eu am venit cu sol de pace. Serios, n-aș vrea ca relația noastră de afaceri să sufere în urma prostiei mele. Păi nu, dar nici eu n-am vrut să fac victime. Ce-aș putea face ca să mă ierți? Uite, te invit la club împreună cu logodnica ta, ce zici? Nu, îți mulțumesc foarte mult, dar nu ai nevoie. Văd că ai avut o zi proastă azi. Dosarul Multico. Încă îți mai amintește de bine, probabil. Cassandra, problema este că am vorbit și cu Maier și am angajat altă firmă de construcții. Vorbești serios? Da, am investit prea mult în Villa Max ca să-mi pot permite o... Să știi că... Mă gândesc că firma voastră nu are experiență, este singurul criteriu. Da. Și n-ai vrea să riști, bănuiesc, că nu-ți stă în caracter. Corect. Oricum, să știi că nu trebuia să te porți așa, că efectiv nu m-ai impresionat. Dar eu am un sfat. Mai studiază, nu? La revedere. Și eu am naibii să fiu de lui mai studia. Las că Ce magazin au pe aici? Mă, o pere de artă. Bună ziua! Doctorul Tomescu ne-a trimis. Da, eu sunt doamna Tudose. Doamna Tudose, da. Sigur. Care e problema? Soțul meu a avut o criză, mă rog, s-a drogat bine, a băut, a adormit, a lăsat ușa deschisă, au intrat hoții. Vai. Nenorocire, domnule. Trebuie neapărat. V-au furat ceva? Văd că aveți lucrări importante aici, se vede, nu mă pricep. Înțeleg, dumneata ești infirmier, nu ești negustor acum să... Da. Vă rog, fiți amabil, așa, împărțiți, că n-am avut schimbat, să fie izolat acolo, fără scandal, profesionist. Claudia, bravo! Bună ziua! Pe matale parcă te cunosc. Da. El e colegul meu, sigur. Dar de ce au venit? Avem puțină treabă, ar trebui să mergem puțin, să ne plimbăm puțin. Cine, noi? Noi, da, cu dumneavoastră. Continuați, domnule Lupescu, vă ascult. E cum vă spuneam, Ana Dogaru a văzut pistolul. Da, și s-a repezit la mine, era agitată. Credea că o doresc să o agresez, Doamne ferește. A apucat pistolul, i-a alunecat arma din mână și s-a declanșat, nu? De ce nu recunoști că ai vrut să o violezi? Și n-ar fi prima cu care încerci. Domnule, nici vorbă de așa ceva. A speriat-o în pușcătură, atât. Atât. Și a luat-o la fugă. A dispărut. Ai intrat într-o casă străină să faci duș, nu-i așa? Bineînțeles. Bravo. Sunt întotdeauna foarte bine primit acolo. M-am ocupat de cariera Andrei Damaschi. Altceva? Da. Nu se poate așa ceva. Și în timp ce eram la duș, domnule comisar, cineva a intrat în cameră, a găsit pistolul undeva pe jos și i-a trecut prin cap să mă împuște. Nici mai mult, nici mai puțin. Probabil că m-a urmărit până acolo. Hai, de ce nu recunoști? Eu sunt ăla, nu? Hai, acuză-mă! Păi dă mine, normal! Da. Ce interes aveai să fi tras în mine? Avem noi ceva de împărțit? Nu, n-avem nimic de împărțit. Dumneata ești numai absolut nimic. Un artist. Mielușii amândoi. Păi se pare că ai încercat să abuzezi de iubita lui domnule. Haide, domnule comisar, haideți să fiți serios, suntem oameni mari, ce naiba? Ce, ne aflăm în plină reconstituire? Alexandru Dumas, 2 orfeline? Nu. Nu Victor Bratu a tras în mine. Sunteți. Parcă spuneați că n-ați văzut bine din cauza aburilor. Am văzut suficient de bine cât să fi putut recunoaște pe Victor Bratu dacă ar fi fost în acela. Da, el ce? Un artist. Petrecăreț cu gura mare. Nu. Noi doi n-am încheiat socotelile. Pot să plec? Pot.
calmați, nu se întâmplă nimic. Grija, dacă mai trebuie ceva, îi aduc și plătesc tot ce Claudia, ce faci? M-a trimis la nebun. O să fie bine. Unde o să fie bine? Bine pentru cine? Nu merg acolo, domnule. Nu trage. Manole, nu trage de mine, Claudia. Aici. Manole, ieși afară, domnule, imediat. Vrei să mă duc la nebun? La nebun. Doctor Tomescu m-a trimis. Ce e asta? Ce, Claudia? Ce e în capul tău? Am auzit că m-ai căutat. Soțul tău a suferit o criză de demență. Ce este? Soțul meu a fost în comă alcoolică, a lăsat ușa deschisă, au intrat hoții, mă mir că nu i-a tăiat și beregata. Eu nu știu ce să mă mai fac. Ce să fac? Când te caut pe tine, nu te găsesc, ești la Câmpina, nu știu unde ești. Unde? La Câmpina? Lasă, dragă, tu ce te pleacă imediat și tu, te rog foarte mult. Te rog foarte mult să mă lași. Pleacă imediat de aici. Lasă-ți am fost la Câmpina. Am fost la Câmpina și am venit azi dimineața, am aflat că m-ai căutat. Păi te-am căutat, normal. Te rog foarte mult, Manole este pacientul meu și eu hotărăsc cum îl tratez, da? Auzi, tu să nu vorbești mie ca secretara UTC, știi? Tu știi ce s-a întâmplat? Eu știu, da. Tu, pe capul tău, dacă mai poți suporta așa ceva. Potolește. Cum adică vin acasă și găsesc totul vraj, știi? Cum trebuie tratat și ce este cu el. Ce știi? Ia-l și tratează-l și lăsați-mă în pace. Nu mai tâmpenii în capul tău sunt tâmpenii, da. O să mă iei pe mine până la urmă. Tu mă trimiți la nebuni când el sufăr insuficient de respirator. Te duc la dezalcoolizare. Și nu e permanent acolo. Și nebuni adevărat sunt pe stradă. Nu te la spital acolo. Merge la nebun, mergem amândoi. O să mergem amândoi. Ce, numai eu? Nu mai pot, nu. Păi, ăștia-ți tragă de mine, parcă eram hățuri. E în filme, n-ai ce face. Da, important e să joce bine, da? Pe partea dreaptă rămâne. Țin pariu și vin cu... Totul să câștige Dinamo. Altfel... Ei, viteazule! Sunteți convins că nu eu v-am împușcat? Tu nu ești mai periculos decât un iepuraș. Problema e ce căuta iepurașul în garsonieră. E adevărat că ai fost acolo? Nu, problema e ce căutați dumneavoastră acolo, în duș. Vă spălați, vă parfumați ca să îi dați răsplata sau să luați răsplata de la Dea? Te crezi șmecher, nu? Da, foarte. Care răsplată? Pentru ce trebuia să-i faceți Anei Dogaru? Văd că ții cu tot din adinsul să te dai mare, da? Ha? Da, spune, dar de monezi de ce n-ai zis nimic înăuntru? Poftim? Ce poftim? Monezi. Care monezi? Monezi. Care monezi? Uiți de monezi. Vezi că uiți. Asta e întrebarea, care monezi? Asta e întrebarea. Nu replici uita. celebre. Care monezi? Îți promit să nu-ți ia carnetul. Victoraș cel viteaz. Care ești, mă, acolo? Care faci poze? Bă, cine te-a trimis, mă? Vezi că pun poliția pe urmele tale. Nenorociți. Caută numai scandal. Fac de cap aici, în fața secției. O să vă reclam. Ce plăcere să vă revăd. Reciproc. V-ați revenit miraculos, domnul Lupescu? N-aș spune, mai am ceva dureri. Vreau să vorbim un pic, se poate? N-am timp, sunt grăbit. N-ai înțeles. Vreau să vorbim acum. Se odihnește acum. A avut o cădere de tensiune. Atâta tot. Mulțumesc, doamna doctor, cât mă costă consultația. Știi ce, Claudia? Eu te-aș ruga foarte mult să-l lași în pace. Auzi, dragă, dar de ce nu iei tu, dragă, dacă atâta iubești pe omul ăsta și atâta îl protejezi? Omul ăsta suferă din cauza ta și tu știi foarte bine asta. Omul ăsta să știi că o să ai de-a face cu mine dacă nu-l lași în pace. Nu mai lasă în pace cu sfaturile astea de romantice de două barale. Tu știi de când bea ăsta, mă? Ăsta bea de o viață. De ce bea? Da, de ce bea? De ce bea? Eu o fi de bine că bea el, nu? Tu știi
știi ce făceau ăștia în fabrică? Singura activitate culturală era dimineața țuica, la prânz berea, seara rachiul, asta făceau. Și tu cu ce l-ai ajutat, iubito? Cu ce l-am ajutat cu ce? acum? Ei, uite că l-ajut, îl internez la dezalcoolizare, dragă. Nu? Nu e foarte bun ajutor. Așa-l vindeci tu. Să-l internezi cu forța, da? Așa-l vindeci. Asta merită, dragă. Foarte multă lume a fost internată acolo și bine mersi acum se simt. Ce ai tu cu mine? N-ai suflet, îți bagi joc de omul ăsta. Așa credeți voi o toți? să mă lupt să-l ajut. Că eu n-am să suflet, pot da? eu. De el vă pasă, dar de mine? Tu știi ce-i viața lângă Cum te porți? De ce bea? Te întreb încă o dată, de ce? Pot să stau, nu deranjez, Știu nu? că am greșit, îmi pare rău, dar am acuzat-o pe Ana pe nedrept, dar deliram, chiar nu mă simțeam bine. V-am creat neplăcere, dar viața merge înainte. Neplăcere. Doar atât. Haideți să nu dramatizăm. Eu sunt cel care v-am scos de sub acuzație, nu? Dacă eram rău intenționat, stăteați și acum în arest. Auzi, dar adevărul nu contează? Care adevărul? Se mistifică. Probele se măsluiesc, nu-i așa? Dar haideți să nu mai... La urmă, eu sunt cel care lasă mor, nu? Vreau și eu să știu ce e adevărat din tot ce mi-ai spus atunci. Despre violul Alinei, despre Sică Ciomagă, despre toate amenințările și toate pericolele care îl pândesc pe Dan și pe mine dacă mă mărit cu el. Nimic. Nimic. Absolut de ce nimic. minți? Pretexte. Mi-am încercat și o șansă la o femeie frumoasă. Ce interzis? Dan nu merită, lasă-l! Lasă-l în pace! Dan! Băi, cocoșelule, mă! Dan, lasă-l în pace! Ce-ai zis, mă? Lasă-l în pace, Dan! Ce-ai zis, mă? Cocoșelule, stai pe fundul tău. Stai pe fundul tău. Pleacă acum! Gata, e ce? Vrei să ne batem în duel, nu? Ce vrei? E ok. În ce mai macarale, mă? În macarale, în găleți, în ce? Pleacă! Ne batem, dar vezi că învingătorul ia totul. Băi, căcăciosule, uite-te la mine! Băi, nu scapi, ai înțeles? Băi, nu scapi! Nu scapi! Ascultă-mă ce spun! Te rog, calmează-te, Dan! Gata, mă, ia mâna de pe mine! Dan, te rog, Dan, gata! Doamne, calmate! Calmează-te, te rog frumos! Băi, nu scapi, înțelegi? Nu merită, lasă-l în pace! Gata! Gata, acum chiar e ok. Gata. Uite-te la mine! Gata! Dan, te rog, eu frumos, calmează-te! Liniștește-te, te rog frumos! Ce să mă liniștesc, mă? Îmi pare rău că nu l-am omorât atunci și gata. Și să termin cu el. Tu cu pumnii, cu picioarele ca pe Maidan, nu-i cazul. Mamă, de ce nu i-am spart fața? Nu înțeleg. Dan, știu că asta vrei să faci, de-aia n-am vrut să vin cu tine de la început. Cu Lupescu nu se poate discuta. Păi pentru că e un animal, de-aia nu se poate vorbi cu el. Eu știu foarte bine. Chiar știu asta, crede-mă. Tati, ai venit cu Ana? Ce bine îmi pare! Ana, vii să vedem rochitele? Te rog. Da, de ce atâta grabă, păpușa lui tata? Păi, sâmbătă nu e nunta voastră? Am spus la toată lumea. Hai, vino, Ana. Hai că vin. Te rog. Marga? Da. Aici erai? Da. Iartă-mă, nu te-am văzut, pare rău. Ce faci, Marga? Mi-a fost dor de tine. Și mie. Dar tu știi că Claudița face alergie când mă vede. Acum e acasă, dar nu m-a văzut. Sau poate vrei tu să îți bagi năsucul prin oale și crătiți. Are cu cine să semene biencuța, nu-i așa? Tu știi că eu acum am dat seama că în casa mea miroase sarmale? Așa e, miroase. Acum am dat seama. Sper să n-ajungă Bianca acolo să dea cu muștar pe ele. O subestimezi. Bianca are un repertoriu mult, mult mai vast de pozne. Știi ce am făcut, Marga? Am dat cu pumnul într-un lemn de ăsta. Bine că n-am nimerit cu pumnul, ce-am mai auzit? Claudia, cred eu că are dreptate într-o singură privință. Bianca stă prea mult timp cu Ștefănuț. Cred că ar trebui să-i găsim niște copii, nu știu, mai de familie bună, mai educați, habar n-am, nu știu, uite cum e fata aia Miruna, să mai vină pe la Bianca, să mai vorbească. Hai, nu, lasă-o în pace, e răutăcioasă, să știi. Răutăcioasă? E răutăcioasă și lui Bianca nu-i place de ea. Nu se împăca bine cu el. Scuze.
Mătușa mea, frumoasa mea. Papi, care îți place? Ana a zis că asta. Nu știu, Bianca, îmi plac amândouă, nu știu. Bărbații n-au niciodată nicio părere, îți spun eu. Asta, așa e. Parcă spuneai că nu vrei să stai cu copii de vârsta ta, că nu-ți plac. Nu-mi plac, dar... Dar... Pentru că sunt obraznici. Asta e rochița pentru nuntă. E foarte frumos. Se par toți copiii obraznici pentru că tu stai cu Ștefănuț foarte mult timp, ceea ce nu e bine, Bianca. Nu știu, Marga, trebuie dus copilul ăsta într-un centru de ăsta de... Habar n-am, la un cămin de ăsta unde să-i facă educație, sigur, condiții bune, dacă îi plătesc eu, nu e nicio problemă, știi, dar... Nu știu, de undeva de unde să nu mai... Nu știu, să nu mai fugă toată ziua, să nu mai stea pe străzi, știi? Pe condiții bune. Nu vreau să-l gonești pe Ștefănuț. Dar unde fugi acum, Bianca? Ce-a zis, drag, așa? N-ai zis nimic așa de rău, n-ai zis nimic, numai că și Bianca a aflat că Delia și soțul ei nu fac altceva decât trag sforile să-l ia acasă la ei pe Ștefănuț. Păi și asta e rău? E foarte rău, pentru că n-am să permis să-l ia pe Ștefănuț de aici. N-am să permit nimănui. Așa, și eu nu mai pot să mai vorbesc cu nimeni în casa asta? Ce să fac? Să mă duc la maici, la călugări? Ce să fac? Dar poți să vorbești, spune mie, care-i durerea ta? Spune mie că te-am ascultat de atâtea ori. Dar asta e cofetărie. Păi da. Tu ești sigură că ai vrut să venim aici? Sunt foarte sigură. Nu-i deranjă pe copii. Am venit să mâncăm, să ne simțim bine, să vă dau prăjiturele, să bem suculeț sau peptic. Suculeți? Lapte? Lapte. Lapte. Da, care e problema? Sărut mâna, așa e că nu aveți lapte. Ba, aduceți-ne și nouă niște lapte. Da, lapte cu ceva tare în el? Nu, lapte, sigur. Da. O bucată de piatră, ceva. Nu știu, iar în laptele meu să fie 2 degete spumă. Lapte? Tu ești sigură? Da, sunt foarte sigură. Chiar, apropo, de ce nu l-ai dat pe avocat în gât? Că acum avea ocazia. Ce? Îmi spune și mie despre ce e vorba? Ce, mă? Mă rog, Lupescu a vrut să-i vândă niște monezi false lui Victor. Știți ce? Am venit să ne simțim bine și chiar nu vreau să mai aud de numele ăsta și de toate porcările astea. Vă rog de mult de tot. Bun, atunci haideți să trecem pe bere. Și de ce stai îmbrăcată? Lapte. Asta e chiar lapte? Da. Oh, ce alb e. E lapte de vacă? Da. Chiar miroase a lapte. Păi, da? Păi, e de la nu-i de la dozator cu spumă. Hai, curaj. Trebuie să-l beau. Da. Hai. Vrei să nu te îmbeți? Hai. Deci bem. Hai, cu curință, te rog. Băi, excelent laptele ăsta. Foarte bun laptele. Mai vreau încă 2. Crezi că murarea de la lapte trece cu murături? Nu, eu cred că o să ți se întâmple ceva după murături cu lapte. Dea, ce s-a întâmplat? Ce-i mizeria asta? Nimic, am omorât pe cineva. Dar culmea e că de data asta să știi că nu am nevoie de avocat, așa că poți să te cari. Bine, bine. Plec imediat, dar vreau să spun ce te așteaptă, de-aia am venit. A, da? Te pomenești că o fi urmașul mama Omida și eu nu știu. Ce ai venit să-mi spui? Că o să mă șantajezi, că mă dai pe mâna poliției? Că vrei să mă rog de tine să mă primești în patul tău și în viața ta? Că vrei să-ți încălzezi picioarele, chestii din astea? Eu nu sunt un proroc, dar adevăr grăit ai. De la mine ai plecat, la mine te vei întoarce. Și cum o să se întâmple minunea asta? Foarte simplu. Am să-i spun Alinei că tu ai comandat violul căruia i-a căzut ea victimă. Și tu crezi că Alina o să te creadă, da? Crezi tu că nu o să mă creadă? A? Nu. O să mă creadă. Hai, dovezi? Da. Da, ia spune și mie, ai senzația cumva că Mario o să se ducă la poliție și o să se predea? Dar tu chiar nu mă cunoști deloc pe mine. Da? Tu ai senzația că la mine merg șantajuri din astea ieftine. Stai liniștit că sunt unsă cu toate ale fiile și nu mă impresionez. Așa că
Te rog eu frumos, poftește pe lumea afară. Se poate? De ce te lupți degeaba, Belisima? M-am întâlnit azi cu Dan și cu Ana și sunt din nou împreună. Asta e. Sunt informată, știu. Urmează să se căsătorească sâmbătă. Le-ai spus ceva? Poate că am vrut să le spun. Te temi? Te temi. Nu, nu mă tem. Era vorba dacă le-ai făcut vreo urare, gen casă de piatră, cavou de marmură, chestii din astea. Bine, mai vorbim. Nu, Tudor, nu mai vorbim. Mai vorbim, ne mai împotrivim. Nu ne mai vorbim, nici nu ne mai împotrivim. Și apropo, data viitoare când mai încerc cheia ca să-ți faci duș la mine acasă, te rog frumos să-ți aduci și un prosop personal din bumbac, dacă se poate. Ok? N-am să uit. Hai să mergem. Hai, ia asta și hai să mergem. Bianca, papi mă duce acasă, nu vii și tu să-l vezi pe tatai? Nu, eu rămân acasă, stau cu papagal. Poate vreți să vorbiți ceva și nu vreți să audă un copil? Ai văzut ce copil deșteptam? Da, am văzut. A, voi erați aici. Bună seara, doamna Claudia. Bună seara, nu știu ce să fac. Cred că am să mă duc acasă, dragă. Nu știu, a nebunit Manole. Iar s-a apucat de băutură, aici nu mă ascultă nimeni. Ildico, dragă, unde ești? Ildico! Mergem? Da, mergem. Deci papi rămâne pe sâmbătă, da? De ce? Ce-i sâmbătă? Nu, da. Hai să mergem. Hai! Papagal, dormi? Alo, domnișoară, unde alergai așa? Ia întorce-te când vorbesc cu tine. Bianca, îmi întorc spatele? Hai să te speli pe mâini și să mâncăm. Hai. I-ai dat bani ca să plece? Cui să-i dau bani? Lui Ștefănuț. De ce l-ai gonit? Pentru că este orfan? Și eu sunt orfană. Eu n-am mamă. Bianca, iubito, dar de ce vorbești așa? Cum adică? Dar tu ne ai pe noi, ai familie, ai pe tăticul, bunicii, se poate. Dar Ștefănuț n-are voie să aibă o familie? Ce te-am dezamăgit, te pomenești? Da, bunica m-a dezamăgit. Dar de când folosești tu cuvinte care nu le înțelegi? Și cu rochia aceea acolo. De câte ori ți-am spus că nu-i frumos să fii dezordonată? Rochița este pentru nunta de sâmbătă viitoare. De unde știi tu că sâmbătă viitoare e nuntă? Pentru că chiar eu am programat. Măi, taci. Bine, cum zici tu. Niciun pare cu strigător? Șampania dumneavoastră, domnule. Casandra, sunt bună. Bună seara, Lucian. Care sunt numerele tale norocoase? Seria de 7, 17-27. Culoarea sângelui și a oamenilor îndrăzneți. Lucian, tu ești un tip curajos? De ce întrebi? Vrei să mizezi ca mine? Riști mult. Mai am puțin credit. Am lăsat aici grămezi de bani. Altfel, de mult eram în stradă. În general, oamenii curajoși riscă. Partenerul tău e mai prudent. Dan a respins dosarul, nu i-a plăcut. De mine sau de firma mea? Uite, îmi pui o pire la el? Hai să mizăm împreună, zic. 50-50. Ok. Ai încercat să-l seduci? Sinceră să fiu, da, am încercat, dar nu prea mi-a ieșit. 27. Dan e îndrăgostit. Nu mai are ochi să vadă femeile frumoase din jurul lui. Dar tu ai? Am câștigat? Da,
Uite, joacă-tu în continuare, da? Eu trebuie să plec. În caz că mai vii pe la club, aș vrea să vorbim. Poate mai dai o sugestie. Ok, să știi că e destul de greu fără Dan. Maier îl ascultă pe el și toți investitorii la fel. E pe val, ce să fac? Lucian, nu te subestima. Te sărut. Pa. 14 ruși. Sebastian, să nu mai intri aici fără știrea mea. E clar? Păi tu uiți de la mână până la gură, nu tu ai uitat să-mi iei cheia? A rămas la mine, care-i problema? Și mai nou văd că mă și minți. Ai fost la Câmpina, așa-i? Asta e chiar culmea, n-am înțeles. Trebuie să-ți dau ție socoteală de ce fac, nu? Am înțeles. Interesant. Păi chiar ar trebui să știi. Pe cuvânt? Da, nu mai contează, fă ce vrei. Cere-ți transfer, du-te la Câmpina aia ta, că m-ai nebunit deja cu transferul ăsta. Și între timp eu mă descurc, găsesc eu o altă iubire dezinteresată. Fă ce vrei, drag. Pleacă, dar cât pot tu de repede și să nu te mai întorci. Ai înțeles? Mă întorc de câte ori vreau și când vreau eu. Te rog să... Da? Știi care e treaba? Eu cred că ai să mă implori, ai să mă rogi să mă întorc. Aha, să crezi tu asta. Vrei să punem pariu? Pune, da pierzi, dragă. Hai aici să ne luăm rămas de bun cum se cuvine. Hai. Nu, lasă. Hai că știu ce-ți place, ce crezi? Gata, ai uitat, nu mai vrei? Hai aici, Maria, când îți spun. Te rog, gata. Ajunge. Adică nu vrei, nu? Adică nu vrei, nu? Știi ce? Te rog foarte mult să... Vai, nu pot să cred, Andreea, tu ce faci, citești? Da. Ce vrei să insinuezi? Sunt o intelectuală, normal că citesc. Vai de mine, ăsta eveniment trebuie să afle toată țara. Trebuie dat în presă neapărat. Vrei mai bine să încetezi cu ironiile astea de 2 lei? Ia zi-mi, tu ai fost la poliție ca să îl iei apărarea lui Victoraș? Andreea, eu la poliție nu o să merg decât dacă... Decât dacă ce? Dacă îi prind pe ăia, înțelegi? Nici o șansă. Știi proverbul ăla? Prinde orbul, scoate ochii? A, ce bine e. Auzi, Alina? Ia zi-mi, ți-ai mai amintit ceva? Păi, Andreea, nu știu, e în capul meu o mare ceață. Dar am momente când mi-aduc aminte de niște nume. Ce fel de nume? Nu știu, uite, chiar vreau să vorbesc cu tine. Mi-ai spus tu odată că ai un impresar. Gino? Eu sper că n-ai de gând să bagi un om nevinovat în bucluc, Alina. Și îți mai spun un lucru. Gino este suficient de frumos și de deștept ca să nu aibă nevoie să violeze pe nimeni. În plus, dacă vrei să știi, gagicile îi se oferă pe tavă. Așa că aici, da? Să ne relaxăm. Mario. De ce-ți convine sâmbătă? Ce să-mi convine sâmbătă? Ce să-ți convină? Nu știi că a avut Bianca ideea să ne căsătorim sâmbătă? Ana?
Hai la mine noaptea asta. Poate am să vin. Poate. Poate. Te rog. Dacă mă rogi așa frumos. Te rog frumos. Hai înăuntru să-i spun lui tata unde merg. Hai, tata. Stai că scade geanta. Ana? Gelu? Ce faci? Gelu! Băi, te-ai întors! Mi-a fost dor de tine. Ce să fac? Bine, ce tu ce bine faci? arăți! V-ați căsătorit? Nu v-ați căsătorit, nu? Nu, dar ai venit sigur unde-i Sandy? Nu te-ai lăsat-o cu tata? Tata nu știe engleză. Te-am mințit. Sandy nu există. Am inventat-o. A? Am inventat-o, nu există. Cum? Că mi-ai trimis o fotografie. Erai cu fate... Nu te-ai însurat? Nu. De pe net era fotografia. Am crezut că te găsesc fericită. N-am știut. Și tu. Dan? Dan! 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 Departe de tine e dragostea mea, un cântec pe care știu bine nu-l vei putea cânta. Numai tu, doar tu, prizonieră între da și nu. Numai eu, doar eu, departe mereu. Numai iubirea poate salva din oceanul tristeții în care nu mai știi sau nu poți înnota. Numai tu, doar tu, veșnic rătăcită între da și nu. Numai eu, doar eu, departe mereu.